serie nouă cu... Așa, am intrat pe Need for Speed. Vom începe să ne plimbăm un pic pe aici. Stați. Să ieșim un pic. Da. Ne ducem puțin până la garaj. Așa. No. Change car. Uitați ce mașină avem. Asta prinde. Stai să vedem cât prinde. Prinde 440 și e Volkswagen Scirocco și Porsche Cayman prinde 518. O să intrăm pe Porsche și hai să începem o cursă. Adică întâi să vă arăt zona pe aici. Nu prea mai știu să merg de când n-am mai mers. Este și un pic de lag, n-aveam lag. N-am mai mers de mult, să vedem cum mă descurc. Se mai blochează de când în când. Sper să nu fie cazul și acum. Merge destul de repede. Să ne ducem să parcăm undeva. Este foarte frumos jocul. O să fac o cursă în câteva minute. Să parcăm un pic. Avem voi aici. Să vedem. Da. Avem level 28 și aproape, uitați aici sus, aici aici este experiența, că aveți experiență până la level, așa aveți doar de experiență. Să mergem să vedem o cursă, join course. Intrăm pe single player, nu intrăm pe multiplayer deocamdată. Puteți să jucați nu numai cu single player, puteți juca și la multiplayer și puteți să jucați și cu un coleg, amic de la școală. O să vă arăt în următorul episod cum puteți să intrați la o cursă, pentru că și mie mi-a fost greu, vreau să intru cu un amic sau mai mulți și fac o cursă și mi-a fost greu. N-am știut, adică. Și ne-a explicat un băiat cum, așa am făcut și mai departe și vreau să vă spun și vouă ca să vedeți cum intrați. Este un joc foarte frumos. Deci să vedem, sperăm că se încarcă repede. Hai, pun pauză până se încarcă, nu vă plictisiți dacă așteptați. Și începem. A început cursa, fiți atenți! Sunt pe locul 2. N-am mai jucat de mult timp și nu prea mai știu să conduc la fel de bine cum știam.
dar știu scurtăturile și cu asta mă ajută să câștig. Este și puțin lag și de aceea nu pot să conduc foarte bine, dar mă descurc. Sunt un șofer destul de bun, după cum se vede, dar cel mai mult mă enervează traficul ăsta care este foarte nașpa. Sper să câștig, dacă mă mai bușesc mult, dar și așa nu-i mai văd, sunt mulți în spatele meu. Cum zicea CM Punk din Wrestling, I'm the best in the world. Glumă frumoasă, nu? O să vă pun o întrebare să-mi lăsați în comentarii. Vouă din Wrestling, cine vă place mai mult? CM Punk, John Cena sau Randy Orton sau Daniel Bryan? Dintre acești patru, să-mi ziceți în comentarii cine vă place cel mai mult. Daniel Bryan, John Cena, Randy Orton sau CM Punk. Asta a fost pentru astăzi, dar înainte de asta o să vă mai arăt ceva. Aici, după ce câștigați o cursă, vă pune să alegeți. Sper să... You need boss, error, n-a mers. Și alegeți aici, eu aleg pe aceasta. One more lap. Puțin, baftă, ne mai vedem.